mai sunt Ili și astăzi o să colorăm, dar mai întâi o să vă arăt poneii mei inventați. Sper că vă plac, sunt colorați de mine. Am o carte cu ponei care e mai veche, e cam ruptă. Uitați, e mai ruptă. Dar e foarte drăguț, are mulți ponei de colorat și asta sunt eu! Ta-da! Acum să vă arăt. Asta este Gogoșica, este Rainbow, deci după cum vedeți. Așa. Ea este Floricica. Ea este Stilista. Ea este Bombonica. Ea este Măr Verde. Și acestea sunt ponei inventați de mine. Și acesta este un mic dragon, nu știu cum îl cheamă. Normal, ar trebui să fie pisica mea jos. Nu știu dacă ați văzut vlogul cu ea, dacă nu l-ați văzut să vă uitați. Și astăzi o să facem pe Bombonica cu culorile magice. Adică, uitați, am mai colorat eu aici înainte să filmez. Eu o să pun creionul și o să se coloreze foarte repede. Acesta nu este un creion magic, dar o să luăm carioca magică. O deschidem și după cum vedeți o să facem ca aici. Și o să se coloreze! Bum! Și s-a colorat aici boticul ei. Am depășit aici, nu știu. Bun, și acum o să dau pe copită. O să coloreze copita asta și copita asta. Și bum! Și s-a colorat această copită și această copită, exact cum am zis. Dați! Foarte drăguță! Acum hai să vedem cum are culoarea la ochi. Albastru deschis, dar înainte să facem culoarea la ochi, trebuie să facem și urechea aceasta, pentru că uitați, este o ureche de culoare și una de culoare. Deci, bum! S-a colorat aici! Acum, cu creionul nostru normal, o să colorăm cealaltă ureche. Aici. Imediat. Gata. Perfect! Avem aici foarte drăguță și acum o să ne trebuiască o culoare mai deschisă. Revin imediat după ce găsesc culoarea. Gata! Am făcut aici, ca să văd că asta e culoarea și asta era. Din păcate, aceasta nu este o culoare magică. Deci o să trebuiască să facem așa. Și după ce o colorăm pe Bombonica, o să vă arăt cum desenez o pisică, pentru că aș vrea să fac un videoclip în care să colorez pisica pe care o să desenez chiar acum. Dacă ne mai rămân timp, bineînțeles. Așa. Poate pe la sfârșit de episodul o să vă arăt cum desenez eu o pisică. Bun. Acum, să facem ca aici. Trebuie să facem cu... Acesta este roz, dar... Nu. Este mov. Este mov și galben. Deci o să luăm mov pe acesta și galben. Deci, acestea sunt culori magice. Uitați. O să vedem dacă primul fir este... Nu, este mov. Bun, începem și bum! Din păcate nu a fost mov și a dispărut. Hai să încercăm cu acesta. Și bum! Da, s-a colorat acest fir, acesta, acesta și acesta. Acum o să facem coada. Vedem aici. Au. Dați, coada este în partea cealaltă, chiar aici. Și bum! Bum! S-a colorat. Și acum ne mai trebuie părul și aceste drăguțe fructe. Am pus aici niște acțipilduri pentru că așa trebuia.
Și după aceea o să vă arăt cum desenez o pisică, ca în următorul videoclip să o putem colora. Bun. Acum o să facem cealaltă bucățică de păr, care va fi cu galben, doar că nu este ascuțit, așa că o ascuțim la ascuțitoarea magică. După cum vedeți, am ascuțit, s-a ascuțit aici și creionul mov. Acum e puțin mai greu. Trebuie să băgăm asta aici. Și să așteptăm. O să cadă aici toate părțile de creion. Și el să se ascută. Bun! Nu, se pare că i s-a rupt vârful. Și se pare așa că s-a rupt vârful și uitați, nu mai putem să facem cu el pentru că uitați vârful aici. Așa că o să luăm acest creion cerat, care nu este magic, din păcate, deci trebuie să facem așa. Doar creioanele și cariocile sunt magice, unele creioane nu sunt magice. De exemplu, creioanele care sunt mai groase, ale nu sunt magice. Acesta este un creion cerat, deci nu este magic. Și a trebuit să facem așa. A, nu se mai focalizează.